Salut, sunt Robert și bine m-am găsit la primul vlog de pe canalul ăsta. O să merg așa, sau mai bine las, că oricum mă văd. Și acum merem la un spectacol și nu știu sigur cine o să cânte. O plouat și uitați câta baltă e acolo. Și nu o plouat tare, deci că ploua destul de încet. Și s-au făcut o grămadă de balți. Acum o să mergem până în magazin să luăm niște bilete pentru Firobuz. Și acum mergem la Firobuz. Drum spre Firobuz și după aia trebuie să-l așteptăm, că vine mai târziu. Imediat ajungem la stație, uitați, stați acolo. Bine, nu o să mă pun jos, că n-are rost. Și acum așteptăm autobuz. Nu o să mai filmez, că nu se aude nimica. Și să merg la Mac și filmez pe acolo. Loc în Mac. Am trebuie să vină mâncarea. La care stați? De aici. 7 stârpa Mărăș. Deci Regina Maria, nu? Economie. Deci asta e Regina Maria. Păi, 7 Deodată stau. și mai departe, dacă hai, gata, ți-a ajuns, hai să mergem. Ca să mă bag la un duș și editez vlogul ăsta și o să ne vedem în vlogul următor. Pa! Why always me? Ooh, like I'm Balotelli.